Salut, Sorin aici de la Petec. Azi facem un mic review și un unboxing pentru un trepied WT3710. Este un trepied destul de ieftin, pe la 69 de lei, dar care promite destul de multe. Hai să vedem cum se prezintă. Avem o cutie destul de standard, nimic special, avem feature-urile lui, are o placă ușor demontabilă, un cap cu pan, picioare din aluminiu și ceva construcție din plastic. Hai să vedem exact cum e făcut și cum se prezintă. În primul rând, el vine cu o husă, lucru de apreciat la banii ăștia. Hai să îndepărtăm plasticul. E o husă, nimic special, dar material destul de ok. La 69 de lei e super ok. Hai să-l deschidem. Și avem trepiedul. După cum am zis, capul cu pan. Hai să-l deschidem un pic. El are 54 de centimetri, făcut micuț. Are și o cremalieră, ușor ajustabilă. Se mișcă destul de bine. Mecanismul pare să fie din aluminiu cu plastic. Picioarele sunt tot din aluminiu. Noi am primit varianta neagră. Îl strângem. Așa, sus avem placa care e ușor demontabilă. Merge pusă și la 90 de grade. Avem prinderea de 1x4 inch. O chestie foarte utilă la el, avem două măsurători de nivel. Una aici, una aici. Super util, nu mă așteptam la banii ăștia să primești așa ceva, mai ales două. Ajustarea se face destul de ușor. Un pic cam tricky până nimerești perfect nivelul, dar te obișnuiești, hai să zicem. Iar înălțimea trepiedului o vom regla cu aceste cleme. Se desfac destul de ușor. Plasticul pare un pic cam ieftin, dar nu pare să fie nici chiar atât de sensibil. Le închidem apoi și tot așa. Hai să-l desfacem să vedem cât de înalt este. Se comportă destul de bine. Și are cam 1380 de mm înălțime. Cu asta probabil ceva mai mult. În orice caz, pare destul de solid. Cred că face față cam până în 2 kg, să țină o cameră și un obiectiv destul de greuț. Iar construcția, plasticul ăsta pare să fie un pic cam ieftin, în ciuda înscrisului de pe ambalaj, dar cred că pentru banii ăștia e destul de ok și dacă ai un pic grijă de el s-ar putea să te și țină. Una peste alta, el are o construcție ușoară, solidă, pe vânt totuși cu un aparat greu aș avea grijă un pic să-l stabilizez sau să țin de el, nu știu dacă aș avea încredere să-l las. Dar nu sunt fotograf de meserie și din punctul meu de vedere am avut nevoie de un trepied ieftin, destul de versatil și își face treaba cu brio. Dacă ți s-a părut util acest mic review și unboxing, dă-ne un like, dă-ne un subscribe și lasă-ne un comentariu mai jos cu ce astfel de produse vrei să mai prezentăm într-un tip scurt pe Petec. Salut!